Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora o să încerc să răspund întrebărilor voastre. De asemenea, citirile sunt generale, așa că puteți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru spiritualitate, puteți alege un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană, fix cum simțiți așa faceți, iar dacă simțiți nevoia puteți asculta toate cele 3 numerele. Și acestea fiind spuse, avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz, numărul 3, piatra verde. O să vă rog să alegeți intuitiv. Sper că ați ales, dacă nu puteți să dați pauză și oricum găsiți în primul comentariu, dar și în capitole, timpii pentru fiecare număr. Voi începe cu cei care ați ales numărul 1, piatra galbenă. Să vedem ce mesaje are tarotul pentru voi să vă transmită. Primul mesaj pentru voi este 6 de cupe, dragii mei. Văd aici o întâlnire cu o persoană din trecut. Poate discutăm despre un moment special în care trecutul revine în viața voastră sau anumite amintiri din trecut nu vă dau pace. Copiii, iarăși, pot avea un rol foarte important pentru voi. Dar văd aici intens această idee de suflet pereche, dragii mei. Suflet pereche, foarte intens să vede acest aspect. O să vreau să mai extrag o carte, vreau să clarific puțin lucrurile pentru voi. Opt de monede. Văd că lucrați la ceva. Lucrați la ceva, poate lucrați să reparați o relație din trecut, iar pentru alții dintre voi este ca și cum lucrați aici pentru cineva, pentru bucuria cuiva. Poate aveți voi un vis de când erați mici și acum vreți să-l puneți în practică. Pentru alții dintre voi, în schimb, mi se transmite aici foarte intens faptul că parcă vreți să reparați o relație sau parcă vreți să vă vindecați ceva ce ține de iubirea voastră. Traumă din copilărie, o iubire veche. Judecata pentru voi, arcana majoră numărul 20, care vine aici cu un moment de claritate. Lucrurile se clarifică. În sfârșit, fiecare primește ceea ce merită. Pentru alții dintre voi, chiar toată această poveste poate avea legătură și cu renunțarea la ceva anume. Deci, după lupte colosale, după o perioadă în care s-au întâmplat tot felul de situații în viața voastră, în plan personal, profesional, acum lucrurile încep să se miște. Judecata de apoi vine cu acel moment în care poți sta la masă cu o persoană de vorbă, deschis și să vezi exact ce își dorește, ce îți dorești. Fiecare primește ceea ce merită, da? Cu alte cuvinte. O împăcare poate să fie aici, iarăși, dar are legătură și cu ideea aceasta de a renunța la ceva anume. Poate cineva cu acest cavaler de bâte și cu acest 8 de cupe, cineva trebuie să renunțe la imaturitatea de care dă dovadă. Deci e o persoană ușor imatură aici, care trebuie să renunțe la ceva anume, la un anumit mod de manifestare.
la o perioadă destul de dificilă. Poate avea legătură cu un divorț, cu o despărțire, cu încetarea unui contract la locul de muncă pentru alții dintre voi. Foarte interesant, dragii mei. Vreau să clarific puțin această carte. Da? Momentul secerișului este momentul recoltei pentru voi. Lucrurile încep să se miște, dragilor, într-o anumită direcție. Culegeți roadele, despre asta este vorba. Și are legătură și cu un final. Dispar norii din viața voastră, dispar dușmanii. O să mai cer o carte pentru voi. Au ieșit mai multe, chiar a ieșit câte o carte pentru fiecare mesaj de aici. Aici poate să fie vorba, iarăși a ieșit mesajul copil, deci șasele ăsta de cupe vrea să ne spună despre un copil, vrea să ne spună despre un nou început, despre ceva diferit, ceva în privința căruia oamenii nu prea sunt de acord. Poate e vorba de o dorință pe care voi o aveți din trecut și pe care abia acum o puteți pune în practică. Următoarea carte, da, ne arată bufnițele, deci două persoane foarte înțelepte. Parcă stați cu cineva de vorbă sau ați stat de vorbă, ați vrut să refaceți relația, ați vrut să refaceți legătura cu persoanele de la locul de muncă și se pare că veți reuși sau ați reușit deja. Poate fi un proiect sau ceva la care voi lucrați împreună cu o persoană dragă vouă. Dar este ceva ce ține de detalii și este ceva ce presupune să vă mișcați încet și sigur. Foarte frumoase mesajele, dragii mei, iar în final aveți grădina, deci multă bucurie pentru voi. Acestea au fost previziunile, să vedem zodiile implicate, dar, repet, nu este neapărat legătură să aveți, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Avem zodii de apă foarte puternic, Rac, Scorpion, Pești, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dar, repet, nu e neapărat nevoie să aveți legătură cu așa ceva. Poate chiar și zodii de aer mi se mai transmite aici. Gemeni, Balanță, Vărsător. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți. Iar pentru cei care doriți să îmi susțineți acest proiect, puteți să dați acest videoclip unui prieten sau unei persoane dragi vouă. Sau puteți să recomandați canalul cuiva. Chiar m-ar ajuta foarte mult. Iar pentru cei care doriți, aveți și butonul de mulțumire, dacă voi așa simțiți. Eu vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și vă mai aștept la încă un număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje au cărțile de tarot. În primul rând, vom începe cu 3 mesaje, atât aș vrea să extrag. Primul mesaj pentru voi este valetul de cupe care vine și care vă transmite foarte multă sensibilitate, foarte multă voie bună. Poate vorbi de o persoană sensibilă, de o persoană mai tânără. Unii puteți avea legătură aici foarte puternică cu zodia Pești, zodia Rac, zodia Scorpion.
Următorul card pentru voi, regina de monede. Dragilor, și cred că a sărit și jos. Dar îl voi lua în considerare. E ca și cum cineva aruncă banii sau cineva nu prețuiește zona aceasta materială. Cineva vrea o schimbare, cineva vrea să se mute, să facă o mutare, să schimbe ceva în viața sa. Pentru că văd o apăsare foarte mare aici, poate din punct de vedere financiar, poate dintr-un anumit punct de vedere. Deci cineva vrea să plece, cineva vrea să evadeze, cum s-ar spune. O să mai cer o carte pentru voi. Perfect, a sărit singură. A sărit chiar pe regina de cupe. Dragilor, cavalerul de cupe, foarte multă sensibilitate. Voi e posibil aici să primiți o invitație de la cineva pentru a face un drum, pentru a vă muta, pentru a vă schimba. Cineva, o persoană care este plecată, care este într-un alt oraș, într-o altă țară, iarăși vă poate scrie, vă poate propune să vă revedeți, să faceți o călătorie împreună. Cavalerul de cupe vine cu o ofertă, cu o șansă foarte serioasă, foarte frumoasă și este ceva ce poate dura, este o persoană magică, o persoană romantică, foarte mult romantism aici se vede. Voi lua și regina de monede, care a căzut, dar având acest 4 de spade, cineva parcă stă și meditează, cineva stă și analizează aici lucrurile. Parcă este o persoană care dorește odihnă. Să vedem unde este celălalt card. Da, o să dau pauză și o să-l iau, pentru că este important. Dragii mei, mesajul care mi este transmis foarte, foarte intens aici este faptul că schimbarea poate apărea la voi chiar pe neașteptate și poate apărea mai ales dacă reușiți să rezolvați ceva ce ține de două femei sau în urma unei călătorii pe care o faceți cu o altă persoană. Foarte intens mi se transmite acest mesaj. O să întrebăm și celălalt tarot. Parcă aveți un drum închis, da? Parcă ceva nu funcționează, ceva nu merge aici pentru unii dintre voi. Este ceva foarte, foarte stabil, e ca și cum tot vi s-au dat lucruri mărunte, nu vi s-a dat suficientă iubire, nu vi s-a dat suficientă atenție. Poate încă sunteți la o răscruce de drumuri și nu știți ce să faceți. Sunteți într-o perioadă de confuzie alții dintre voi. Aveți mai multe oportunități și nu știți încotro să mergeți. Poate aveți anumite drumuri blocate. Și dacă e așa, poate e bine să încercați să înțelegeți aici că drumurile pe unde momentan aveți blocajul, poate nu este momentul acum, când voi vedeți această citire. Poate nu este drumul vostru absolut deloc acolo. Mi se transmite aici că Universul vrea să vă ofere multe semne aici în această situație, dar din punct de vedere fizic. Da? Atunci când mergeți pe stradă, fiți foarte atenți ce vă apare în cale, ce se întâmplă. Că dacă vrei să mergi undeva și ai tot felul de piedici și întârzi autobuzul, nu pleacă mașina la timp sau mai știu eu ce se întâmplă, prins roșu la semafor în continuu, înseamnă că nu era momentul să mergi atunci acolo sau nu pe acolo e drumul tău. O provocare, da? O provocare care apare, dar și foarte multă pasiune. Aici văd ceva stabil ce va fi. Dar în momentul în care vă veți asuma voi această schimbare, care poate ține chiar de zona voastră profesională, de banii voștri. În alte cazuri, dacă e vorba de viața personală, aici trebuie să vă asumați ceva ce ține de un regim, ceva ce ține de a vă respecta mai mult, de a avea mai multă grijă de voi. Wow, nu cred! A ieșit domnul și doamna
da? Domnul și doamna, spate în spate, față în față. Nu știu ce e aici, dragii mei, dar e un moment magic pentru unii dintre voi. Deoarece discutăm despre un suflet pereche. Un suflet pereche, pur și simplu. Un suflet pereche care vine și vă este alături. Deci, dragii mei, tot înainte, însă, repet, e nevoie să nu mai acceptați firmiturile, să nu mai acceptați puținul, ci din contra să începeți să vă respectați mai mult, să începeți să spuneți lucrurilor pe nume, să mai reanalizați ceea ce vi s-a oferit. Acesta este sfatul cărților pentru voi. Dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate. Foarte puternic, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, Capricorn în mod special, văd aici, Scorpion, iarăși pentru alții, deci se repetă oarecum zodiile. Dragii mei, acestea au fost citirile, da, de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți, iar pentru cei care vă doriți să mă ajutați în extinderea acestui proiect, vă invit să lăsați un like, să distribuiți acest videoclip pe o pagină de socializare sau să îl oferiți în dar unui prieten sau unei prietene. Iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag la un alt număr sau la o altă citire aici pe canal. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje are tarotul să vă transmită de această dată. Vreau să vedem. O să vă rog să vă gândiți la ceva anume. Primul mesaj pentru voi este Cavalerul de Spade. Niște discuții foarte aprinse care au avut loc sau care vor avea loc și care vă pot ajuta aici să clarificați o situație în care voi sunteți. O persoană foarte grăbită, o persoană care face lucrurile foarte rapid și o surpriză care vine ca o veste trăsnet așa peste noapte. O persoană mai imatură în gândire. Poate fi cineva care este mai încăpățânat sau mai încăpățânată. Asul de monede pentru voi, poate chiar discutăm despre o șansă care vi se oferă. O persoană care vă poate ajuta, care vă poate ține în spate. Pe neașteptate, în urma unei discuții foarte aprinse sau poate avea legătură aici cu o discuție total neașteptată, în legătură cu un nou început, în legătură cu o semință pe care voi vreți să o plantați. Pentru cei singuri poate apărea o persoană nouă în urma unei despărțiri bruște. Sau dacă ați pierdut un loc de muncă, poate veni o șansă, dar este ceva mai diferit, care ori presupune să avansați greu, ori presupune să lucrați fizic aici pe pământ, să lucrați într-un loc, să nu vă mișcați mult, să aveți ritmul vostru de a lucra
Și într-o relație poate fi la fel, nu știu, nu călătoriți mult, stați într-un loc, sunteți sedentari într-o relație. Nouă de monede, mai departe, pentru voi. Parcă reușiți să încheiați ceva, reușiți să finalizați ceva. Apare o surpriză. Da? Unii puteți primi niște bani, dacă e vorba de locul de muncă. Și e ceva ce ține de o nouă activitate pe care ați făcut-o voi sau pe care o faceți, ca să spun așa. Și ia uitați ce multă comunicare, da? Comunicați foarte, foarte mult aici cu cineva. Cineva vrea să știe mai multe lucruri despre persoana dumneavoastră. Mai văd foarte multă pasiune dintre voi și ceilalți sau dintre voi și această persoană. Această victorie, această reușită, cine știe, vă poate duce într-o zonă mult mai înaltă față de cum vă imaginați voi. Este vorba de ceva foarte stabil, da? Și pentru unii poate să fie vorba de un nou proiect, de un nou început, de un copil, de o persoană mai tânără. Sunt ghidată să mai extrag o carte. Aici. Wow! Dragii mei, pentru voi urmează o transformare profundă. Ceva se încheie la 180 de grade pentru voi. Ceva se termină, gata. Vă transformați viața pur și simplu, câștigați la loto, ceva faceți aici. Acum râdem, glumim, da. Dacă vi se oferă o șansă, o ofertă, vă vine o idee nouă, acum e momentul vostru. Și o să fie cu multe discuții, adică multe persoane vor discuta despre așa ceva. Pentru alții dintre voi, să știți că dacă e vorba de o relație, aici lucrurile se schimbă radical, se stabilizează lucrurile. Ori vă despărțiți pe cale amiabilă, dacă e vorba de o despărțire, dacă e vorba de a vă împăca cu cineva, eu totuși văd că ori rămâneți prieteni și de acolo prietenia frumoasă ajunge la un nivel înalt și apoi intervine pasiunea și vă împăcați. Dacă știți că se poate, că nu e valabil în toate cazurile, dacă sunteți singuri și vreți să apară cineva nou, o să apară pe total neașteptate, dar ideea este aici să fiți voi deschiși la aceste schimbări care apar. O relație începe să se stabilizeze, începe să vă aducă roade sau un proiect anume. Haideți să vedem, dragii mei, mai departe. Vreau să mai clarificăm puțin aici anumite detalii. Wow! Voi aici țintiți undeva foarte sus. Vă doriți o poziție înaltă la locul de muncă, o persoană specială, o persoană care să vină să vă ajute, să vă ghideze, o persoană pe care vă puteți baza. Și iarăși se accentuează acest mesaj de a merge greu, de a lua decizii cu greutate. Deveniți o persoană cunoscută, faceți relația cunoscută în alte cazuri. Posibil și acest aspect. Și văd multă profunzime aici, multă liniște. Parcă se așterne liniștea în viața voastră. O să mai cer câteva cărți de la acest tarot. A sărit una și încă una. Wow, dragii mei, atenție puțin. Voi aici, ori la un drum, ori e vorba de o veste, ceva vine către voi ca un fulger, ca un trăsnet și are legătură cu o altă femeie sau cu o intrigă între femei, adică cu o ceartă între două femei sau între mai multe femei. Un eveniment total neașteptat care s-a întâmplat și care v-a dat puțin peste cap, dar dacă e așa, indiferent de situație, lucrurile se stabilizează aici. Și s-a întâmplat tocmai pentru a vă ajuta să faceți voi o schimbare în viața voastră. E o persoană, nu știu, ori e un eveniment care s-a întâmplat așa pe neașteptate și a fost un drum pe care nu vi l-ați programat, ori în alte cazuri ați făcut o călătorie sau ați primit niște vești de la drum, venit cineva, v-a spus niște lucruri.
Foarte interesant. Totuși, aveți un prieten alături de voi, este o persoană sinceră, o persoană care vă este alături. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Haideți să vedem și zodiile implicate. Avem zodia Scorpion, foarte puternic, zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec, zodii de pământ, foarte puternic, Taur, Fecioară, Capricorn, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodia Săgetător aș mai vedea aici. Zodia Pești, foarte puternic, nu știu dacă am spus, dar foarte puternic este zodia Pești aici. Și cam atât. Dragii mei, acestea au fost previziunile. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți și astfel veți fi la curent cu toate citirile care apar pe canal. Iar pentru cei care doriți să mă ajutați în dezvoltarea acestui proiect, vă invit să dați acest videoclip unui prieten drag vouă, să-l distribuiți pe un site de socializare, iar pentru cei care doriți puteți să apăsați și butonul de mulțumire care este mai jos după videoclip. Eu vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă invit la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată. Foarte interesante citirile, toate trei. Mi-au plăcut mult. Dragilor, acestea au fost citirile de această dată. Sper că v-au plăcut. Eu vă mulțumesc frumos încă o dată și să ne revedem cu bine și la alte citiri pe acest canal de YouTube. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați canalului. Vă îmbrățișez cu drag!